Mai stau și eu cu gadicile aici pe TikTok. Păi uite, mai caut și eu o femeie să mă însur. Oprește muzica, unde e? Pe la votare? Da. Bravo, ai votat, ai votat. Ai dracu, ce să faci? Ți-am scris pe Messenger, mă, dracu. N-am bătut, uite. N-ai putut deloc, hă? Uite, mai stau aici cu gadicile. Eu cine intră acolo? E femei, dă-ne încolo de aici. Te-ai însurat? Hai, m-am însurat pe dracu. Nu te-ai însurat deloc. Nu mai ești nici cu nevastă ta. Nu. Am văzut că a postat, are un copil, mă. Da, are o fetiță. Are o fetiță, a postat cu băiatul. Tu cu cine ai rămas acasă la tine? Sunt singur cu... Ai rămas singur? Păi da, a murit și mama. A murit, Dumnezeu să o ierte. Și ai rămas singur. Singur. Copiii a plecat. Și ai tăi. Păi băiatul s-a însurat, fata Bă, la... tu ai nebunit de la... Nu, s-a însurat cât are, mă, Fito? 20. S-a însurat la 20, da, bă. Bă, și era mic așa, Fito. Da, s-a însurat. Fata e la liceu, la numărul 4. La Târgoviște. Da, a luat-o, i-am dat-o lui Denisa. A, e la nevastă ta. Da. Și nevasta unde? La Târgoviște. Și-a luat bărbat. Păi ce să faci, mă? Păi și nu știu, femeie. Păi eu de unde? Uite, fată, uite, are mașină, scrie în privat, are mașină, are casă, are tractor. Ai tractor? Am de toate. Mai păsări, ceva animal. Am de toate. Și ai rămas singur, bă. N-ai mai găsit o femeie deloc, bă. Pe câte Târgoviște de mare multe femeie. Ia-o, dracu, pa mea. Bagă-ți metea în ea. Ia-o, mă, pa mea, mă, bagă-ți metea în ea. De ce nu e pa mea? Poate iese a ta acum, știi? Da-o acolo, dai, ia-o, pa mea, mă, bagă-ți metea în ea, mă. Pe ceara mea. Ia-o, mă, scapă, mă, dracu, de ea. Și n-ai mai găsit cu nimic pe aici, pe internet, pe Facebook, nimic. Nimic pe aici, pe internet, pe Facebook, nimic. Nimic. Bă, știu ălea că 2 săptămâni și plec în Germania. Am mai făcut și eu câte ceva, mi-am băgat. Tot acolo sau? Mă duc în altă parte, la altă hârghelie de cai. Când am vrut să te iau cu mine, atunci n-ai vrut să mergi. Ai zis că lucrezi. Când am vrut să te iau, că aveam nevoie de tine. Am zis tu ai fost singur acolo? Singur. Păi dar nu ți-am zis să te iau, când aveam 2 săptămâni, te-am sunat pe cameră, pe Messenger, te-am arătat. Știu. Cazarea, nu ți-ai să te iau cu mine, n-ai vrut, că aveam nevoie de om. Aveai permis, conduceai tractorul. Da, mă, dar era puțin 1400 de euro. Păi atât am luat, 1400 de euro să nu mă mige locul ăsta. Atât am luat. Banii îi faci aici 1400 de euro. În România. Îi faci? Păi îi faci, ce drept. Ce, pe 1400 de euro, 60 de milioane. Atât e. Da, și nu îi faci aici cum vrei. Îi faci, nu? Nu știu cum mai stau, cum mai putut să stai acolo. Am stat pe 1400 de euro să mă mige locul ăsta. Păi ce să faci, na? Acum te duci în altă parte, a? Mă duc în altă parte, în altă hârgherie. Acolo am muncă mai puțină. Aha. Păi ce să fac, tata? Stau acasă, ce să fac? Te invită Suliman Magnific. Suliman. Băgăm o fată aici, că să-mi soară băiatul, tata. Bagă-mă o fată. Ia, intră o fată, tata. Hai, intră o fată aici, că n-am baterie la telefon. Maria. Să intre Maria, să nu de nevastă. Hai, Danielu, hai, Elitu. Hai, că uite, am aici băiat cu mașină, permis. Tu unde mai lucrezi acum? La Carrefour. La Carrefour? Ce faci acolo? Lucrez acolo, sunt cu, la legume fructe. Aha. Și ce salariu să fie? E acceptabil. Iei 25 milioane? Eu mai mult. E aproape 30 milioane. Eu mai mult. Păi e bani frumos, mă. Păi nu ți-am spus că banii îi faci aici? Îi faci aici. Te duci cu mașina ta la muncă? Da. Mai ai pe cineva la ocazie? Te duci cu mașina. Păi da, ce să faci? Te duci cu ea, vii cu ea? Cum, mă, și n-ai mai găsit tu te de-astea pe Facebook, pe TikTok? Da, mai găsim de unde dracu să găsesc. Cum e Târgoviștea plină, mă, dracu? E o grămadă de femei, mă, tată, mă. E o grămadă de femei, mă. Da, tata, vin eu, Ana Popa. Vino ca fata, uite. Avem Panca. Pe Maria o băgăm. O băgăm pe Maria. Poate o luăm de nevastă. Cu ea că da tine, mă. Ai merie, ai plantație, ai tot, mă. Bună! Salut, Mario, salut, Mario. Deci am aici un prieten care a venit cu mașina. Hai să-ți dau cameră, dragă. Dă-i, fată, și vrea să se însoare, uite, băiatul ăsta. Mario. Dă-i, Mario, uite, băiatul ăsta, fată, e tânăr, are mașină, are permis. Cum e băiatul ăsta, fată, are mașină, are permis. Are serviciu. Bună. Vorbește cu ea, tată. E frumoasă. De unde ești, dragă? Călărași tu? Voinești. Sunt în gazdă. Uite, fata, are mașină, are servicii, e singur, are casa lui. Păi să-mi dea cerere pe Facebook. Oare ce Facebook ai? Dă-i, mă, Facebook. Maria Puișor. Maria Puișor, mă. Tu ce Facebook ai? Florin, fată, să-l hai cauți. să-mi dea cerere. Dă cerere, fată. Dă cerere. Păi să-mi dea el, Maria Puișor. Sunt. Maria Puișor, mă. Câte ani ai? Câte ani ai tu, Mario? 30. E tânără, mă. Bună. E bună. Merge două nădite.
Uite, uite. E bună. Mi-ai dat? Cum te numești? Că te caut acum video. Te caută. Mamă, câte cereri primesc pe Facebook, nu cred. Am primit 10. Cred că de aici, de la băiatul ăsta. Din Maria Puișor, dați-mi follow și pe Instagram. Maria Puișor, tată, de ce tivă? Pe care e? Uite, Mă mai uit, Adelin, dă o oră la live-ul tău. Care fată? Ăsta de la Iași? Nu, uite ăla în rochia roz. Roz, mamă, adaugă, de mă. Mamă, Cristina, pe mine frumos. Hai, mă, că e frumoasă. Are 7000 de persoane pe ăla. Și mie. Bună, Maria, e bună fata, Maria, uite. Și dați-mi follow și pe Instagram, Maria Puișor. Dă-i mesaj, dă-i nu mesaj. merge. Păi îi dai mesaj, bună, ce faci? Îți dă fată mesaj. Îți dau după, da. Păi zi-mi cum ești ca să te țin minte. Gata, Florin, e un Florin. Florin, Aha. vine cu mașina la tine, fata are servicii, are casă, are tot. Păi da, l-aștept. Când poate să vină. Păi da. Uite, vezi, gata. Păi și când vii? Păi când vrei tu, poate să vină băiatul. Păi da, vorbești cu el, fată, îți dă pe Facebook, pe Messenger. Dăm numărul de telefon. Păi vorbim pe Facebook. Dar nu îl dau aici să-l ia toată lumea. Am înțeles. Așa, Îl dau pe Facebook, nu? Da. Că uite, ți-l las eu pe al meu Așa. și îmi dai un mesaj. Uite, ți-a lăsat numărul de telefon, te vezi? Da. Tu ce faci, Adelin? Eu ce-ți fac, fată, uite, am ciorba de burtă pe foc și a venit băiatul ăsta pe la mine. Am văzut că de o oră mă uit pe live-ul tău. Le și de râs. Poate găsește și el o femeie, fată. Să Poate se soare. găsi și dacă e băiat bun, E băiat bun, fata are servicii, muncește, păi tot. asta ca ușor să ai de servici, nu toți strântorii. Nu beau, nu fumez, nu consum alcool, nu cafea, nu nimic. Nu contează dacă bei cafea sau dacă fumezi, dar na. Asta e. E bun, fată, e bun. E băiat bun, fata. Are toate calitățile. Uite-l, aici lucrează, ia, dă-i poză în video. Uite-l, fata, aici lucrează, uite. Cine e, mă, blondă aia? Uite, vezi, aici? Cine e acolo? Are colegi. Colegile mele de muncă. Vede, De unde lucrezi? La un mall. E de asta, fată, la mall, adică, cum se spui? zice? E La un mall. arhitect la mall, adică șef. Șef A, acolo. dar coordonează- voi sunteți în Târgoviște? Da, Exact. da. A, ia uzi. Coordonează. Aproape de mine, faci 2 ore până aici, o oră și eu. Pe vine cu Până mașina în la tine. Călăraș? Da. E aproape. În Călăraș unde stai? Că e Pietroiu, Nehliu, pe unde? Da, pe acolo, pe la Lihliu. Ăsta cunosc. Vine la tine, fată. Vine la tine, fată, vine la tine. Dar eu zic să vrea ceva serios, nu așa. Păi, îți dă și el 2 zmeti, 2 nădite și vede dacă funcționează bine cu coșerul lui. Și dacă merge bine cu coșerul lui, hai, dacă funcționează cu coșerul, ce faci? Dacă nu-i merge zmetia.